regăsit la un nou vlog. Suntem la hotelul 5 stele de data asta, tot în Bulgaria. Și chiar acum o să mergem la plajă. Suntem aici pe coridor. Noi suntem la etajul 6, să vă arăt care este camera mea. Iată, adică camera mea este numărul 750. Nu, se vede invers, pentru că să se vede. Aici este eu, mai este jos și niște scări încă. Nu le-am coborât niciodată, însă e doar un coridor sau este o nouă ieșire? Nu văd pentru că mai sunt în față niște scări. Dar asta este ca un labirint. Și asta este mare. Și chiar acum să plecăm la mare. Adică nu mai mergem înainte mergem la piscină, de aia, că așa, înainte mergem la piscină, la hotelul ăla de 4 stele, deja era scump. Că chiar acum ieșim, uite-vă cât de mare este hotelul. Să vă uitați pentru că am putut și de o short aici la mare. Nu o să vă dau mult spoiler, așa că priviți-le! Și am venit la o locație, cred că e 27 suntem, care se numește Night Club Joy. Adică Night Club Joy și se mai numește pe list, scrie Wellness Center Bar, dar aici pe uși scrie Night Club Joy. Tare! Știți cât de luminat e locul ăsta seara? E foarte luminat ăsta, are și linii de alea cu berg, are LED-uri de fapt, sunt LED-uri și e foarte fain hotelul când e luminat. Nu mă vedeți prea bine pentru că de-am așezat aici. Dar marea puteți să vedeți, este chiar acolo. E faină. Și super! Așteptăm să mergem la mare. Și o mică gustărică. Foarte naționalist. Da, dar nu e. Nu știu ce nu nimeresc cu una, pentru că să mă răpuiesc pe asta și tot ce vreau să spune. Tot ce vreau să spune. Că-i dracu. Dar vorbește și tu. Da, zi și tu, păi tu filmezi că noi avem discuții între noi. Și încă o prăjitură care e așa piersică cu zahăr și scarpe cu piciorul. Ceva dulceață, ceva gem de acolo. Mă-ți în sac. Chiar acum, abia acum mergem la mare. Chiar acum o să plec la mare și sper să mai găsesc, adică să, nu știu de ce spun chestiile astea, dar în fine. Dați-vă cât de frumoasă e marea, cât de mare e marea. Dați-vă efectiv, e uriașă. Vă dați seama prin câte țări merge, adică nu prin multe, dar în fine. Tot e mare. That's please. Tot e mare. Nici. Hai, filmezi? Uai, ce mai să vezi? Uitați că aici se fac codițe de-astea colorate. Uitați cât de fain e. Mie mi-a plăcea asta. Mie asta. E foarte frumoasă. Super.
E atât de frumos la mare, ce să vă mai arăt eu pe aici. Cam atât, pentru că nu am ce să vă arăt. Sper că v-a plăcut videoclipul de azi. Dacă mai vreți videoclipul de la mare, nu uitați să mă urmăriți pe canalul meu, să dați un like și ca de obicei la anul o să mai fac la mare sau poate să mai fac și mâine sau poi mâine, pentru că mai am 2 zile de stat aici. Super frumos, sau poate nu suntem aici, poate nu neapărat, pentru că Andreea, dar ăsta nu i-am ieșit, mami. Așa că am vrea să vă arăt și cum fac eu baie de mare, dar nu o să pot, așa că o să facem într-un alt videoclip. Vă pup și vă iubesc. Pa! Să închid aici, oare? Sau să mai fac un pic niște secvențe? Eu aș cam vrea să închid aici, dacă se fac 6 minute. Și se pare că s-au făcut deja 6 minute, așa că ar cam trebui să mergem un pic, adică să mergem să închidem acest videoclip și să-l editez. Apoi o să-l și postez și o să facem altul mâine sau azi. Cred că o să fac fix azi, pentru că mâine și poi mâine am văzut că sunt ploi și nu cred că o să mai vin la mare sau la piscină. Așa că nu o să închid videoclipul. Am făcut baie și în mare, nu v-am arătat pentru că era periculos să nu scapă telefonul, pentru că sunt valuri foarte mari. Voi ce părere aveți? Eu am o părere că sunt valuri mari, deja v-am zis. Și da, e marea asta, e foarte mare. N-am cum să zic altfel. Și nu știu dacă cam atât, pentru că la piscină nu v-am arătat, dar nu o să pot, din păcate, pentru că mai stau doar 2 zile și, adică mâine și poi mâine, și în alea 2 zile o să fie ploaie și așa că am vrut să fac 2 vloguri astăzi. Nu știu dacă aș putea, dar o să încerc. La masă o să mai fac un vlog. Chiar acum o să închid videoclipul ăsta și o să încep altul când sunt la masă. Sper să mă lase să fac videoclip acolo. Dar o să fie bine și o să mă lasă, dacă o să mă întrebi. Și da, poate o să ne auzim la masă. Pici! Mai am ceva de mai zis, mai am ceva să vă zic. Între mai am, așa că voi încheia aici vlogul, o să încep altul la masă, o să îl editez, o să îl încarc și imediat o să începem altul. Nu uitați să dați subscribe și like. Pa!